18 cm băga mea și pula mea. Tot timpul ăla. Cosmine oameni cu ele. Băi, dă-mi Instagram-ul tău să văd câți ani ai băgat mea pula mea. Ce volare. Caut acolo. Taci, mă! Caută-mă. Îi dau mâini, stau. Mă cauți, mă. Taci, mă! Ce caută? Mă cauți, mă! Caută-mă, n-auzi. Dar să nu scoți. Hai că n-are, mă! N-are. Să-mi dai follow, dar să nu scoți, ai auzit? Să-mi dai follow înapoi. Să nu-mi dai follow. Primul, Că-ți dau și eu follow. Caută, NLE. Ai auzit, mă? Bă, prostule, caută! Caută, NLE, Vlăduț. Cred că mai pierul păcăciulă Cosmine să descui pe-n gură. Ce smurful ăsta vostru a spus așa numai să-l băgați în meci. Măi, chiar e smurf, măi. Da, e din Silver Elite. Ce... A, are Silver Elite? Hai mă cauți pe Insta! Bă, mă cauți mă pe Insta, dar să nu-mi dai follow. Am contul pe privat. Ai auzit, mă? Da, nu homosexual. Ai auzit? Băi, auzi, mă. Te văd eu homosexual. Nu dau follow cu aia. Homosexualele, păi dă-te pula mea că ai zis să mă cauți. Să mă vezi pe Insta, caută-mă pe Insta, dar să nu dai follow, ai auzit? Dă mă, băga mea-și pula mă. Mă vei pe infernul, băga v-aș Dacă dai banana. follow, să moară măta de corona. Dacă dai follow. Bucat de gândul numără mă, dacă Da, adevărat acum. Nu coaie că e un stagiu de ăsta, nici nu zici care e corona, deci se simte foarte bine. Păi și eu am corona. Am lămurit după poza de profil. Hai mă, dă-i follow, dă-te în pula mea ca la NL Ciopa. M-am lămurit. Bă, păi dacă ești un țăran prost și nu știi rapperii din America, dă-te în pula mea. Emil din America. Găurimea și coaiele în curul sau... Mamă, să-mi fac pula. Te cheamă Dogshit și vorbești cu mine, dă-te în pula mea. Ești căcat. Te cheamă Dogshit, mă, și vorbești cu mine. Deci câine de căcat, dă-te în pula mea de căcat. Dogshit, cum ai zis? Dogshit, mă, Dogshit. Dogshit, am Dogshit. E Băga cumva v-aș Dogshit, banana, băi, idiotule. infernul, bă, dar Nu mă, Dogshit. Prostie. E căcat de câine înseamnă. Nu, ba nu mă e căcatul lui Mosa că e cățea. E cumva Dogshit, prostul. Ce Bă, faci, nu mă Dogshit? înveți pe mine în engleză. Bă, vezi cum te înțelegi bine, puneți dinții la loc în gură. A, Bă, ce vezi că ăsta are amuzant. 18 ani, bă. Da. Are 18 ani. Eu Ăsta. Am 18 ani și vă spune de 24 pe 5 vieții. mă-mi bat pula măta și Îmi fac pula mea. Da, el are 18 ani, atât nu gândește. Stai, dă-te în pula mea. Eu îndimea și pula mea. Nu se poate. Mamă, ce amuzant. Țigan de ăla, boră, nu? Care stă pică Nu, blocul. sunt țigan care se fute în cură. Ia, mă, așa, că brânz. Nu-mi pizda, mă, tii. Piciorul, băiule. Piciorul. Mai e și bosta. Asta n-am ce să comentez aici și ea. Ce morții, mă. Silver, ești, țigan, ești. Bă, nu-i țigan, mă. Dă-i follow pe Insta să vezi cât de albi. Dă-mă follow, dă-te în pula mea, dă-mi follow mai repede, n-auzi. Că nu ți-am dat Insta-ul degeaba. Eu sunt țigan, bă, și dacă mai comentezi ceva de țigan, te tai să moară, mă.